Orașul Victoria este situat la poalele munților Făgăraș și l-am privit de la înălțime din turla bisericii cu hramul Sfinților Împărați Constantin și Elena. Semeți, munții Făgăraș se arată în toată splendoarea lor, cu creste înzăpezite. Este o zi însorită de primăvară și totul este verde în jur, iar în micuțul oraș patriarhal este liniște. Oamenii care mai locuiesc aici sunt gospodari, dar nimic din ceea ce a fost odinioară, din forfota localității plină de locuri de muncă, nu mai amintește că acum, 67 de ani, aici se puneau bazele unei așezări umane. Orașul a început să fie construit în anul 1948 ca urmare a dezvoltării uzinei chimice de la Ucea, ridicată de un grup de cehi la poalele munților Făgăraș, fiind numit inițial Ucea Fabricii. Așezarea a mai avut și numele de Ucea Roșie și Colonia Ucea. Din 1954 poartă numele Victoria. La recensământul din anul 1992, aici trăiau 10.142 de locuitori. Dar în anul 2002 mai erau abia 9.046 de locuitori. Exodul masiv s-a produs în 2011. Puțin peste 7.000 de locuitori au mai rămas în oraș. Pe de o parte, ca urmare a scăderii accentuate a natalității, dar și a emigrărilor masive în Italia, Germania, Spania, Canada, Statele Unite ale Americii, Portugalia sau Grecia. Locuitorilor orașului nu le-au mai rămas foarte multe lucruri de făcut. Pentru mulți dintre ei, pensionari, comunitatea înseamnă biserica. Acolo își găsesc liniștea și se întâlnesc la marile sărbători. Unul dintre lăcașurile de cult a sărbătorit hramul Sfinților Împărați Constantin și Elena. S-au împlinit două decenii de când preotul paroh Octavian Smădu slujește în altarul acestei biserici. Mare sărbătoare mâine la creștinii ortodoxi, mare sărbătoare și pentru biserica ce poartă hramul Sfinților Constantin și Elena, biserica din orașul Victoria. Da, coincide praznicul înălțării Domnului cu, iată, cu hramul nostru, cu Sfinții Împărați Constantin și mama sa Elena. Este o bucurie, desigur, pentru Biserica Ortodoxă. Noi de data aceasta vom avea mai puțin preoți slujitori aici, pentru că bisericile, o parte din biserici au hramul Înălțarea Domnului și nu pot veni la noi, dar cei din oraș vor sluji împreună cu Părintele Magda și Părintele Fogoroș, pentru că la Părintele Năpar, la capelă, au hramul Înălțarea Domnului. Și pentru aceasta am făcut demersuri la Înalt Preasfințitul
Părinte Mitropolit dr. Laurențiu Streza și ne-a dat binecuvântarea să aducem de la Mitropolie, de la Sibiu, să aducem icoana făcătoare de minune a Sfântului Mare Mucenic Gheorghe și părticele din Sfintele Moaștele Sfântului Gheorghe. Vreau să vă întreb, de ce poartă biserica hramul acestor doi sfinți împărați? Vă pot răspunde pentru că am fost aici când s-a stabilit și a rânduit Dumnezeu să fim, că poate la biserică construită acum 100 de ani, dacă n-a consemnat nimeni, sau 200 de ani, mă rog, așa s-a găsit și așa se continuă. În 1990, când am solicitat acest amplasament autorităților de atunci locale, sigur că au fost păreri și păreri, mă rog, dar ne-am tot frământat de luni de zile și la începutul lui 90 și tot întrebam credincioșii cum să facem să dobândim acest amplasament. Și un credincios care s-a mutat la Domnul acum vreo 6 luni, Dumnezeu să-l odihnească, a ajuns la 94 de ani, Vasile Floare, dânsul i-am spus Domnul Vasile, omul lui Dumnezeu, pentru că întrebându-l atunci în 90, cum să facem, domnul Vasile, ce să facem să dobândim terenul? Era un rond aici, erau 3 ronduri unul lângă altul, au rămas 2. Șoseaua trecea exact pe unde stăm noi acum, pe sub Sfântul Altar, parte din Naos, și domnul Vasile mi-a spus așa, zice, părinte, puneți pe cineva să pună o cruce acolo, în locul acela, și vă legați de loc. Și am vorbit cu cineva, a făcut o cruce, nu chiar troiță așa mare cum la răspântele drumurilor, dar cruce potrivită, și în noaptea de 20 spre 21 mai 1990, era duminică seara și luni era Sfinții Împărați Constantin și Elena. Eu împreună cu domnul Pavel Boatir, care aveam sigur și încredere, vremurile au fost așa cum au fost, nu facem acum pe eroi, dar n-a fost ușor, sigur, că nu te-a apărat nimeni. Și am venit cu domnul Pavel noaptea, după ce au plecat autobuzele la 23:30 pe sate, și am pus crucea aici. Am fixat-o în pământ, am săpat o groapă, am adus niște beton făcut gata și am pus-o acolo. Și a doua zi, fiind Sfinții Împărați Constantin și Elena, n-am zis nimic. Eram cu părintele Codrea, slujeam și la biserica cu Cuvioasa Parascheva, n-am spus nici la părintele să nu-l implic în, mă rog. Și după masă a venit o credincioasă și mi-a spus, părinte, la vecernie, este o cruce acolo unde vreți să faceți biserica? Eu nu știu, până nu o văd, nu cred. Eu am pus mâna pe ea. Bine, haideți să vedem. Și am venit după vecernie, sigur, puteam lua căldărușa, puteam lua veșminte cu mine, cartea, să sfințim crucea. N-am luat nimic și am venit aici, sigur că am făcut metanie, am spus un Tatăl nostru, ne-am bucurat, am cântat cu noi este Dumnezeu și uite așa, după aceea s-a dus un cantor și a adus cele de trebuință, am sfințit crucea și ce hram puteam să mai punem? Dacă chiar de Sfinții Împărați, Constantin și Elena, să știți că n-am căutat să punem crucea atunci aici, în noaptea aceea. Am spus, hai mă să punem, că trece timpul, vine vara, trece vara, ce facem? Și ideea domnului Vasile, Dumnezeu să-l odihnească, a fost de la Dumnezeu, desigur. Și așa avem primul hram Sfinții Împărați, Constantin și mama sa Elena. Și al doilea hram avem Sfântul Mare Mucenic Gheorghe. În altă ordine de idei, se știe că parohia dumneavoastră, biserica dumneavoastră organizează anual un festival internațional de bătut, toaca și clopotele. Ce veți face în acest an? Da, cu ajutorul lui Dumnezeu și a oamenilor cu suflet așa generoși, cu siguranță că încercăm să organizăm a 11-a ediție. Este o bucurie și pentru noi, dar mai ales pentru copilași. Și zona aceasta noastră, toate zonele din țară sunt frumoase, au frumusețele lor, dar parcă este aparte, nu că suntem noi aici. Ne-a rânduit Dumnezeu să ne naștem aici, la poalele bătrânului Făgăraș, pe versantul acesta spre nord, și avem și Mănăstirea Brâncoveanu și Transfăgărășanu, toate sunt lângă noi, toți vin cu bucurie. Și suntem, vin în centrul țării, pentru toți este aceeași distanță. Vin și de ce spun că mai ales pentru copii această, să spun, predica cântecului de toacă,
Nu vor uita copiii niciodată. Le putem spune noi și sigur că mai rețin din cuvintele pe care le spunem peste ani pentru viață, dar cântecul toacei nu-l uită nimeni. Când e programată în acest an? În fiecare an stabilim prima luni, ziua de sosire, prima zi de luni după bacalaureat, când se termină bacalaureatul. În anul acesta este în 6 iulie, 6, 7, 8, 9. Dorim să mergem și la chilia Părintelui Arsenie, pentru că preoții însoțitori care au fost și în anii trecuți, o parte dintre înșii mi-au solicitat, părinte, dacă tot am venit până aici, să mergem într-o zi până la chilia Părintelui Arsenie. Desigur că fiecare va răspunde, să facem un tabel, răspunde fiecare de copil de... și să ajungem și la chilia Părintelui Arsenie la sâmbătă, la cota 1000 și vreo 700 parcă. În altă ordine de idei, să știe tradiția în familia dumneavoastră de pictură a icoanelor pe sticlă. Da, am avut bucuria cu sâmbăta Mănăstirea Brâncoveanu, părintele Calinic ne-a ajutat când erau copii acasă, acum nu m-au timp de pictat, că sunt cu rosturile lor, dar ne-au rămas atâtea icoane și atâtea bucurii. Privind în urmă, avem cu ce ne bucura, că acum nu mai avem timp de pictat. Doamna preoteasă mai pictează și avem un cerc de pictură aici cu copilașii la biserică, pe icoane pe sticlă. Le-ați expus undeva, pentru că sunt minunate. Da, am avut bucuria să ajungă. Olivia a fost la Częstochowa în Polonia, Daniel a fost la Luxemburg, sigur, prin cei de la cultură, din la București și de la Patriarhie. Și în țară, sigur, am avut peste tot locul. Că ne-au solicitat și avem și cu ce să ne prezentăm. În altă ordine de idei, văd că în curtea bisericii apare o nouă construcție. Ce doriți să faceți acolo? De mult m-am gândit să facem acest așezământ, Sfântul Ierar Nicolae, spunem. Primul compartiment, primul spațiu este un birou parohial și se va folosi și ca atelier de pictură. De aceea am pus gresie acolo. Copilașii ies, vin, revin și să punem parchetera mai, știu eu, poate să uza mai repede și... Deci cercul de pictură va funcționa acolo, arhiva bisericii va fi acolo, pe urmă un cabinet medical pentru diagnosticare. Am vorbit cu domnul doctor stomatolog Claudiu de la Drăguș și l-am întrebat înainte de a proiecta această clădire. Domnul doctor, ce credeți că ați putea veni măcar o dată la două săptămâni sau o dată la lună să consultați copilașii? Pentru că sunt părinții plecați în străinătate și bunicuțele sărace le fac ce pot, cu toată dragostea, dar este mare lucru să mergi la un medic cu el la vreme. Când li se schimbă dințișorii, când, sau știu eu, și domnul a spus, nu-i greu, părinte, facem acel lucru. Și deci este un cabinet medical, doar pentru diagnosticare, tratamente și nu putem face, adică spitalul a stat 4 ani, a stat pe loc și să concurăm cu el nu se poate. Îl putem numi ca un centru social, ceea ce doriți dumneavoastră aici? În continuare avem o sală de mese și bucătărie cu toate compartimentele care nici au cerut de la Sanepid și persoanele care răspunde aceasta, de această latură, și sperăm să pregătim și mâncare după rânduială, după canoanele care ne le spun cei de la Sanepid. Și avem atâția oameni în vârstă, eu m-am gândit la dânsii să le oferim câte o caserolă cu mâncare. Spunem, 2-3 zile, 4 pe săptămână, aveți asigurat la prânz această mâncare. Trebuie să fie o pantină socială. Păi da, așa ne-am gândit. Pentru început va fi greu să, dacă o să începem acum, o bună parte s-a făcut, s-a realizat foarte mult cu... Am primit sprijin de pe la, mă rog, și local, și de la județ, și de la culte, și, mă rog, de la firmele din oraș, și de la credincioși, desigur, dar pentru început, nu știu cum, o să vedem atunci dacă reușim să servim masa aici, pentru că trebuie personal autorizat și în domeniul acesta cu servirea și vedem ce fonduri vom avea, dar e bine că s-a făcut clădirea, știți, și rămâne după noi, cum va rămâne și biserica și toate celelalte lucruri bune. Și, deci, eu pentru început așa m-am gândit să servim la caserolă, la oamenii care zac pe pat, care au
membru amputat un picior sau sunt și nevăzători și oameni încercați. Cine va susține financiar costurile legate de materiile prime pentru prepararea mâncării, personalul care va prepara mâncarea, pentru că... Este o cheltuială. Da, este o cheltuială și deci să terminăm o dată și atunci vă putem răspunde la această întrebare cu siguranță că avem atâta bucurie din partea credincioșilor, întotdeauna ne-au ajutat și dacă vedeți ce s-a făcut aici, s-a făcut cu puținul multora. Așa a fost și așa va fi și de acum încolo, cu, știu eu, un litru de ulei, un kilogram de zahăr sau ceva, și vedem cum ne putem, știu eu, la ce nivel vom fi cu sponsorii. Cu... Și mi-a venit cineva din Brașov și mi-a spus, părinte, a venit în toamnă, era doar în roșu clădirea și a spus, zice, eu vă pot ajuta, dar să, cu alimente, cu... pe stradă să facem, să ajungem acolo. Vedeți, vremurile pe care le traversăm nu sunt deloc ușoare. Pe final de interviu, un gând pentru cei care privesc din partea unui preot paroh, pentru toate dificultățile zilelor pe care oamenii le trec. Mântuitorul ne-a spus că în lume necazuri veți avea, dar îndrăzniți că eu am biruit lumea și eu cu voi sunt până la sfârșitul veacului. Toată familia preotului pictează icoane pe sticlă. Tradiția este împământenită de mulți ani, iar icoanele pictate cu migală și maestrie sunt de mare preț pentru părinte. Icoana a fost pictată de Octavia. În 2002, deci este o... Pica da, cum ai medic rezident adopat. Este o copie după un izvod. Icoana nouă după un izvod, sigur. Este o icoană, un model din Cheii Brașovului, de Făgăraș, cu roșul acesta, care vedeți că pictorul a așezat pe Mântuitorul pe o ladă de zestre. Acum, pentru noi, lada de zestre, nu mai jeep-ul și altceva, dar pe ce a avut mai scump darul acesta pentru mireasă, pentru viitoarea familie, era o ladă de zestre și pictorul a așezat pe această ladă de zestre. Se spune că soția lui Pilat, Proclea, a dorit să particip, să asiste la răstignirea Mântuitorului. Și Pilat a refuzat. A spus, nu te duci acolo. Și ea s-a dus. Și când ostașul a împuns pe Mântuitorul în coastă cu sulița, de a curs sânge și apă, atunci i-a strupit haina Proclei cu sânge. Și nu se putea duce așa acasă, a intrat într-o vie, a săpat la rădăcina unui piersic și a îngropat haina acolo. Și deodată a răsărit o viță de vie cu ciorchi de struguri copți. Și iată, pictorul, probabil cunoscând această interpretare, știu eu, istorioară sau realitate de atunci, iată că a reușit să pună în practică din coasta Mântuitorului, este grijul acesta de viță de vie, și ajunge Sfântul Potir, Sângele Mântuitorului. Este un model, o copie, de fapt, este o copie, o litografie, după icoana de la Celicdere, Mănăstirea Celicdere din Dobrogea. Mănăstirea a primit-o de la doi ostași străini, parcă austrieci, nu vreau să greșesc, icoană care avea pe ea deja prinsă o patină. Vedeți, partea aceasta este mai întunecată. Și în urmă cu vreo 60 de ani a început să se curețe singură. Vedeți, s-a luminat partea aceasta. Și de când a fost la noi, era trecut această pată de lumină, partea luminată, partea curățată, era trecut un pic de gura Mântuitorului. Și a mai înaintat, poate, aproape un centimetru.
Deci chiar dacă este o copie, este o minune cu icoana aceasta. Am văzut și la credincioși în casă, chiar de dimensiuni micuțe așa, de buzunar, de, se curăță icoana. Adusă de Savu Moga. Savu Moga a venit de la Nicula și s-a stabilit pentru început în Voila, pe urmă s-a stabilit la Arpașul de Sus și s-a căsătorit cu fiica judelui din Arpașul de Sus. Acolo a lăsat, sigur, a pictat un artist desăvârșit, sigur, a pictat și un asemenea model. Sfinții Împărați Constantin și mama sa Elena, avem în dreapta sus Sfântul Ierarh Nicolae, în partea de jos Sfântul Ierarh Vasile cel Mare, sus în partea dreaptă Sfântul Ierarh Ioan Gură de Aur și jos Sfântul Grigore Teologul. Sfântul Ierarh Teologul, Grigore Teologul. Sigur că noi am, poate că nu ne era îngăduit, dar am adăugat ceva la această icoană pentru că a fost oferit câte un exemplar pictat la noi în casă ierarhilor care ne-au sfințit biserica. În altul preasfințitul Părinte Serafim, în altul preasfințitul Părinte Laurențiu, atunci era episcop la Caransebe, și preasfințitul episcop Visarion, care este la Tulcea. Și noi am adăugat aici Munții Făgărașului și biserica noastră. Biserica mai este renumită în țară și în străinătate și pentru concursul internațional de bătut toaca. Evenimentul poartă marca OSIM și va fi organizat și în acest an. Ca de obicei, la concurs participă copii din toată țara, dar și din străinătate.